știu că este Dumnezeu, pentru că, iată, știința de ultimă oră îl demonstrează cu prisosință. Nu îl demonstrează. Nu-mi place să intru peste alți oameni, pentru că este o țară liberă, sperăm o lume liberă și fiecare are dreptul să spună ceea ce crede. Și eu cred însă că e bine, câteodată, să lămurim lucrurile. Iar atunci când vine vorba că știința l-ar demonstra pe Dumnezeu, cred că e bine să înțelegem ce este știința și ce spune ea. În cazul de față, de exemplu, am putea înțelege că dacă știința l-ar demonstra pe Dumnezeu, atunci i-ar lua capabilitatea de a se ascunde față de noi. Pentru că Dumnezeu ar trebui să fie atotputernic. Ori dacă l-am demonstrat, l-am arătat că există, da? L-am arătat acum pentru totdeauna. Deci, cumva este aproape o imposibilitate filozofică. De ce? Pentru că știința este o metodă. Știința nu ne spune ce sunt lucrurile, ce este lumea. Știința nu înseamnă a ști că asta este asta, asta este asta, asta este asta. Știința este o metodă de cunoaștere. O metodă pe care am descoperit-o în cadrul filozofiei naturale, că așa s-a numit mai întâi știința, iar această metodă de cunoaștere își are niște instrumente foarte clare. În fizică, instrumentele de cunoaștere sunt foarte bine definite. Le-am învățat în esență la școala generală. Să zicem că studiem un fenomen, pe care îl numim fenomen fizic, că este natură. Și acel fenomen fizic se zice că este lumina. Cum se deplasează lumina, cum se reflectă lumina și așa mai departe. Da? Mărimile fizice pe care le asociem undelor luminoase, care în esență sunt unde electromagnetice, pot fi, de exemplu, câmpul electric și câmpul magnetic. Câmpul electric este o mărime fizică care se notează cu E, care este un vector și care descrie împreună cu câmpul magnetic care se notează cu B și care este un vector, amândouă descriu undele electromagnetice, deci în esență undele luminoase. Fără mărimi fizice nu putem să descriem nimic din natură. Înainte să descriem ceva, să spunem că ceva există, dacă vrem să o demonstrăm pe intermediul științei, trebuie să spunem, ok, ce mărime fizică este? Nu numai atâta, unde o găsesc în manual? Da? Bine, poate să fie și una nouă și după aceea să fie introdusă în manual. Dar ai nevoie de aceste mărimi fizice. După care, acestor mărimi fizice li se asociază niște unități de măsură. Pentru că tu vrei să știi dacă câmpul electric e mai mare sau mai mic, da? În cazul câmpului electric, unitatea de măsură este volt pe metru. Nu, domnule, este 1 volt pe metru, este 2 volt pe metru, este 1.000.000 de volți pe metru și așa mai departe. Și deja, cum ați auzit, când vorbim de unități de măsură, vorbim și de valori numerice. Adică 2 volți pe metru, 3 volți pe metru, 4 volți pe metru. Deci, când auziți pe cineva spunând știința demonstrează că, da, voi imediat trebuie să întrebați, ok, ce fenomen a fost studiat, care sunt mărimile fizice cu care descriem acel fenomen, sunt în manual sau poate urmează să fie manual, da? Ce unități de măsură au acele mărimi fizice și care sunt valorile numerice. Din cauza asta spun eu adesea, eu îmi imaginez că fizica descrie lumea prin intermediul unei haine. Iar haina asta este în esență această colecție de mărimi fizice care au asociate unități de măsură și care vin cu valori pentru acele unități de măsură. Și atenție, toate științele folosesc aceeași metodă, nu numai fizica. Fizica, după părerea mea, este la bază. Dar avem și chimia care are aceeași metodă, avem și biologia, avem și neuroștiințele. Și acum ne întoarcem la întrebarea originală. Ce ar însemna ca știința să demonstreze existența unui Dumnezeu? Păi înseamnă în esență să-l descrie prin aceste instrumente. Deci ar trebui să spună, ok, câți volți pe metru are câmpul electric al lui Dumnezeu? Dacă îl descriu prin intermediul câmpului electric, poate este o altă mărime fizică, poate e câmpul magnetic. Ok, câți Tesla are Dumnezeu? Nu? Ce unitate de măsură? Dacă demonstrăm existența lui Dumnezeu, ok, care este unitatea de măsură pe care am folosit-o în acea demonstrație? Care este valoarea? Și vă dați seama că îi dăm o formă a lui Dumnezeu atât de mult încastrată, încât orice om care este apropiat de religie o să recunoască absurditatea unei astfel de abordări. Pentru că asta nu poți să-l demonstrezi așa pe Dumnezeu prin niște formule matematice, să-l încastrezi în niște mărimi fizice, da? Și să-i faci o demonstrație pentru eternitate din care săracul nu poate să mai iasă. S-a oprit camera.
Deci ăsta este primul punct. Dacă înțelegem această metodă de știință, vom înțelege că ea este în esență, da, unsuitable, adică este nepotrivită pentru a demonstra existența unui creator care, în esență, este deasupra tuturor acestor lucruri. Ba chiar mai mult de atâta. Și asta urmează să vorbim acum. Vorbim despre un creator personal. Da? Pentru că Dumnezeul religiilor este aproape întotdeauna un Dumnezeu personal, care are în esență cu totul și cu totul alte aspecte decât aceste unități de măsură, da? Mării fizice, câmp electric, câmp magnetic și așa mai departe. Îmi dau seama că poate a sunat prea filozofic. Sper să fi înțeles esența. Pentru că, nu știu ce să zic, esența asta o înțelegi dacă lucrezi cu știința și înțelegi că asta este metoda științei, da? Și atunci înțelegi automat și limitările acestei metode. Dar să ne întoarcem la formele acestea de a demonstra existența divinității. Și există demonstrații, între ghilimele, ale existenței divinității, nu o să intru în ele. Deci puteți să le găsiți pe internet, dar nu o să intru în ele pentru că nu aș vrea să repet acum ceea ce au spus alții și s-a spus foarte des. Aș vrea să insist asupra unei păreri ale mele personale, da? Și părerea mea personală este că atunci când oamenii își imaginează că îi demonstrează existența lui Dumnezeu, ei cad în niște capcane și nu își dau seama de acele capcane. Pentru că mulți oameni spun, ok, voi oameni de știință spuneți că la Big Bang lumea a fost creată din nimic. Ori nu are cum să fie creată din nimic, ori asta înseamnă că acolo a fost Dumnezeu. Deci iată, Dumnezeul meu există. Ori și asta are o problemă majoră. În primul rând, cu o astfel de demonstrație ar demonstra Dumnezeul creator, nu Dumnezeul unei anumite religii sau, cum este religia creștină, Dumnezeul trinitar. N-are nicio legătură, ca să spun Dumnezeul personal. Nici atâta. Ar fi un Dumnezeu creator, eventual, da? Dar pe de altă parte, iarăși se înțelege greșit știința, pentru că știința nu spune că la Big Bang universul a fost creat. De fapt, Stephen Hawking are o formulare foarte frumoasă. El spune, eu cred că la Big Bang universul a început. Nu a fost creat. El a început. El face o distinție între a începe și a fi creat. Dar, întorcându-mă puțin un pas în spate, ce ne spune fizica? Ne spune că la câteva milisecunde după Big Bang, într-adevăr, milisecunde sau mai puțin de milisecunde, că erau microsecunde, nanosecunde și așa mai departe, da? Deci la un timp scurt după Big Bang, materia pe care o vedem noi împrăștiată în jur era înghesuită. Nu spune, atenție, nici că acel univers era un punct. Universul ar fi putut să fie infinit de la început, dar materia din jurul nostru ar fi fost înghesuită, da? Și nu spune nici ce s-a întâmplat înainte. Deci știința nu spune la ora actuală ce s-a întâmplat efectiv la Big Bang. Big Bang-ul rămâne în știință o extrapolare. Putem să spunem cu destul de multă precizie ce s-a întâmplat la câteva momente după Big Bang. Cât de înghesuită a fost materia, cum s-au format particule elementare și așa mai departe. Și putem să discutăm lucruri foarte frumoase. Dar nu spune ce s-ar fi întâmplat în acel moment pe care noi îl prelungim, spunem t egal cu 0. Și există teorii în fizică care spun, păi numai puțin, n-a existat un Big Bang acolo, un început, ca la creație, da? Ci de fapt a existat un univers înainte. Sau a existat un multivers, există și teorii, dar există și teorii, cum spune Hawking, ok, pot să-mi imaginez că a existat un început, dar nu a existat o creație. Dar toate astea sunt ipoteze. La ora actuală știința nu spune absolut nimica despre ce s-a întâmplat la momentul de Big Bang. Simplu spus, nici Big Bang-ul nu poate să fie luat ca argument al unui Dumnezeu creator. Și asta, de fapt, chiar a fost discutat de către George Lemaitre, care a fost creatorul teoriei Big Bang și care era preot. Și în momentul când a făcut teoria asta, papa de la Roma a început să scrie imediat, uite, asta este dovada existenței lui Dumnezeu. Și Lemaitre a spus foarte frumos, părinte, nu amesteca lucrurile. Una este știința, altele sunt lucrurile spirituale. Ține-le separate. Și le-a ținut separate și nu au avut probleme. Faptul că știința sugerează eventual o creație, da? Asta da, poți să gândești, pentru că poți să te gândești, ok, a existat Big Bang-ul, dar totuși n-ar fi trebuit să existe chiar un moment de zero în care lucrurile au fost create. Asta este doar o sugestie. Apoi avem argumentele de tipul proiectul designului inteligent. Intelligent design îi spune limba engleză. Adică te duci te uiți la anumite lucruri de univers și spui, mă, astea prea sunt potrivite. Lucrurile astea prea sunt potrivite în univers ca să apară viață în ele.
Pentru că dacă n-ar fi fost potrivite, n-ar fi apărut viață. Dacă, de exemplu, forța nucleară n-ar fi fost potrivită precis față de forța electromagnetică, atomii nu s-ar fi putut forma și apoi oamenii nu ar fi putut să apară. Aș putea să vorbesc mult timp despre acest argument al proiectului Intelligent Design, dar nu o să fac aici. Ceea ce vreau să spun aici este doar părerea mea personală, și anume că acest argument al proiectului inteligent este întotdeauna foarte înșelător. E foarte înșelător, pentru că te bazezi pe un argument de știință și tu știi că știința se schimbă. Și cel mai bun exemplu rămâne pentru mine exemplul lui Newton, care atunci când a descoperit cum se mișcă planetele în jurul Soarelui, a zis Newton, păi numai puțin, planetele astea se puteau influența de-a lungul timpului și ar fi putut pleca de pe orbită. Da? Și sistemul solar s-ar fi dezintegrat datorită acestor interacțiuni gravitaționale. De ce nu s-a întâmplat așa? A pus cineva la început planetele în mișcarea care trebuie? Pentru el era un argument al designului inteligent, al proiectului inteligent, pentru că Newton a fost și credincios, da? Deci era un argument pentru existența lui Dumnezeu. Orice s-a dovedit în timp, că argumentul ăsta nu a fost bun, pentru că noi știm astăzi că mișcarea planetelor este aliniată, pentru că toate s-au format într-un disc protoplanetar și atunci se aliniază în mod natural. Deci, părerea mea, aceste argumente de tip design inteligent sunt frumoase, putem să le discutăm, dar adeseori sunt înșelătoare, trebuie mare atenție cu ele. Și ultimul lucru pe care vreau să spun, da, știința nu infirmă existența unui Dumnezeu. Și de ce spun chestia asta? O spun nu pentru că știința nu se ocupă cu lucrurile astea, ci o spun pentru că știința are limite, da? Ori una dintre limitele științei este conștiința. Și am aici câteva videouri, vă rog să le vedeți, în care abordez această limită a științei. Faptul că știința nu poate să explice din punct de vedere științific ce este de fapt conștiința, de ce există senzația subiectivă, ori ce există în spatele senzației subiective. Păi nu există în spatele senzației subiective, da? Deci știința are la ora actuală o barieră foarte mare. Asta se numește în engleză knowledge gap, da? O prăpastie de cunoaștere. Și această prăpastie de cunoaștere, da, face posibil să putem spune la ora actuală, nu știm ce este conștiința. Nu știm în esență cine suntem noi. Și tot așa cum nu știm de ce există ceva mai degrabă decât nimic, în același fel, dacă noi nu știm cine suntem cu adevărat și cum existăm și cum are loc această interacție a noastră prin senzațiile noastre subiective, da? Cum apar ele în această materie care pare să fie lipsită de senzații subiective, da? Deci atât timp cât avem acest knowledge gap, da? Atunci asta înseamnă că putem să spunem în esență prin știință foarte puține despre partea asta a cunoașterii. Deci pe o parte este partea știință, o cunoaștere științifică prin mărimi fizice, prin unități de măsură, prin valori, așa cum v-am explicat, da? Iar pe de altă parte este cunoașterea subiectivă, ceea ce simțim noi. Cum simțim noi? Și atunci știința nu a depășit, cel puțin până acum, nu a trecut peste acest prag, nu a intrat în această lume subiectivă. Chiar dacă știința spune, există o legătură între cele două, pentru că vedem, da, atunci când un neuron care e preocupat de durere dă semnale, atunci eu simt durerea, da? Atunci când eu iau medicamente, partea asta a științei, da, asta mi afectează modul în care sunt și simt. Deci, e clar că știința spune că există niște punți, dar nimeni nu știe care sunt acele punți prin care te muți din lumea fizică, da, în lumea senzațiilor subiective. Și atât cât această lume a senzațiilor subiective, în spatele cărora stă de fapt eul, da, atât timp cât această lume nu este investigată la ora actuală sub nicio formă de știință, nu știm încă cum să ajungem acolo, da, atunci această lume are libertatea chiar și a unui Dumnezeu personal. Și ajungem iarăși la concluzia, da, că știința nu spune nici că Dumnezeu nu există. Este adevărat că știința ne face atenți atunci când avem mii de religii și vedem că toate aceste religii sunt diferite și fiecare spun lucruri și la un moment dat se contrazic lucrurile respective, da? Știința ne face atenți, măi, din atâtea mii de religii, e foarte puțin probabil ca numai una singură să fie adevărată în totalitatea ei. Cel mai probabil, niciuna dintre religii, da, nu își poate aclama adevărul ultim sub forma lui completă, adică absolut ce zice acolo, absolut totul este adevărat. Se poate întâmpla ca anumite lucruri să nu fie adevărate. Și asta mi se pare mie că este
raportul corect dintre știință și religie. Adică știința rămâne sinceră cu metoda ei științifică, da, în care se vorbește de mărimi fizice, de unități de măsură, de valori de măsură, da? Iar religia și credința în general lucrează pe un alt aspect, al senzațiilor subiective, în celălalt plan de care vorbeam noi, da? Și nu ar trebui să le amestecăm. Atunci când se vorbește de energii cosmice, și uite, o să vă dau aici un alt exemplu, poate, da? Dincolo de atom mai este ceva, și anume că ceea ce urmează dincolo de atom nu mai este substanță, este doar câmp, este doar energie. Când se vorbește de energii cosmice, la modul ca niște adevăruri absolute, acele energii, dacă vorbim științific, lor trebuie să le fie aduse unitățile de măsură și valorile. Deci trebuie să aflăm câți juli au acele energii, ce mărimi am, și iarăși să înțelegem că în fizică energia nu este o unitate ultimă, da? Energia e doar o mărime fizică care se descrie la sfârșit prin niște numere, care se conservă într-un sistem special în care ecuațiile fizicii descrise de ceea ce fizicienii numesc un lagrangian, acele ecuații nu depind de timp. Pentru că în orice sistem fizic în care avem aceleași ecuații în timp, deci lagrangianul respectiv își păstrează aceeași formă în timp, nu depinde analitic de timp, deci în orice astfel de ecuații vom găsi o mărime care se conservă în timp și numim acea mărime energie. Deci energia nu este altceva în fizică, da, decât o mărime fizică pe care o alegem noi ca să descriem un sistem, pentru că ne este mai ușor de descris, pentru că știm că acea mărime se conservă în timp. Dar ea nu este o chestie, cum să zic eu, o cărămidă fundamentală a existenței, ezoterică și necunoscută sau whatever, pe care o invocă unii. Da, bineînțeles, am uitat să apăs pe record. Ce am spus la sfârșit a fost că mă interesează acest aspect pentru că am citit foarte mult, da, am citit foarte mult despre relația asta între știință, credință și religie și dacă voi face, va fi o serie, nu mai știu, cred că de vreo 6-7 videouri, pentru că sunt amândouă foarte, foarte interesante și nu numai interesante, aș zice că relevante. Pentru că atât știința cât și religia, da, joacă un rol, atenție, nu numai în societate, dar și în sufletele multora dintre noi. Și deci ce vreau eu să spun în final cu acest video e că nu e bine să amestecăm cele două tărâmuri. În esență, asta este tot. Nu putem să pretindem științei că a demonstrat că Dumnezeu există, când de fapt știința n-a demonstrat așa ceva și nici măcar nu are instrumentele să demonstreze așa ceva. Nu poate să demonstreze un Dumnezeu creator, chiar dacă află că Big Bang-ul a fost la zero și a apărut din nimic. N-are instrumentele să demonstreze că în spatele acelei creații ar fi un creator, cu atât mai mult nu are instrumentele să demonstreze că acel creator este un creator personal. Și cu asta mă opresc aici. Dacă nu v-ați abonat, o puteți face chiar acum apăsând pe acest buton de abonare. Nu uitați și de Patreon, acolo vă răspund în privat de pe WhatsApp, prin mesaje video și audio la întrebările voastre. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool, numai de bine, la revedere!